Bună ziua sau bună seara, dragii mei, dragele mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou videoclip altfel, așa cum le-am numit aceste videoclipuri drăguțe, zic eu, până la urmă, și care exprimă realitatea în care noi suntem cu toții și realitatea mea până la urmă. Să exprimăm și ceea ce este în sufletul nostru și ceea ce se întâmplă dincolo de aparențe și ceea ce se întâmplă dincolo de aceste filmulețe de tarot, da? De pe acest canal Tarot Divin. Haideți să vedem, dragii mei, dragele mele, ce se întâmplă de fapt atunci când totul pare că o ia razna în jurul tău, când totul pare că este altfel pentru tine, când totul se schimbă, da? Ceea ce mi-am propus să semnalez astăzi pentru voi, dragii mei, dragele mele, este că ești un ales, ești o aleasă a sorții, indiferent ce se întâmplă cu tine, indiferent ce se întâmplă în jurul tău în aceste momente, să știi că tu vei câștiga întotdeauna, să știi asta, da? Bineînțeles că sunt momente și momente în viața noastră, sunt momente în care suntem mai bine, momente în care suntem mai puțin bine. Probabil că și voi treceți în aceste momente, dragii mei, printr-o situație de tranziție, să-i spunem așa, da? Spuneam, suntem într-o perioadă de trecere de la iarnă la vară, nu mai spun de la primăvară la vară, pentru că primăvara nu prea o vedem doar trecerea aceasta iarnă-vară. Și iarna trecerea aceasta se face destul de fugitiv. Din câte v-am spus, rămăsesem în urmă cu curățenia de vară, să-i spun așa, până la urmă. Dar astăzi am finalizat această curățenie, mai am câteva mici detalii de pus la punct și în rest am terminat. Ce a fost mai greu am făcut astăzi. Mulțumesc lui Dumnezeu că am reușit să o fac. Poate că și voi, dragii mei, sunt convinsă că și voi aveți proiectele voastre pentru ziua voastră, dincolo de munca în care sunteți implicați trup și suflet zi de zi, dar pentru că asta este până la urmă destinul nostru aici pe pământ, este să avem un job, să avem o muncă unde să ne desfășurăm, da? Pentru a ne câștiga existența, indiferent ce alegeți să faceți, dragii mei. Simt că mulți dintre voi aveți și alte proiecte care se referă în primul rând la voi înșivă sau la voi însevă și care au în prim plan, ca să zic așa, fericirea voastră sau împlinirea voastră dintr-un anumit punct de vedere. Dar, dragii mei, dragile mele, să nu tragem prea mult de acest moment și să spunem că, într-adevăr, suntem într-o perioadă de tranziție, într-o perioadă în care toată lumea este în pregăteri, da? Noi de la mare, ca să zic așa, sau de la munte, sau de pe unde suntem în localitățile acestea turistice, ne pregătim cu drag și spor de a primi turiștii în zonele noastre. Pe de altă parte, turiștii cred că se pregătesc să ia cu asalt toate aceste zone, da, până la urmă, pentru că fiecare dintre voi, dragii mei, dragile mele, își dorește o escapadă, își dorește să scape puțin de stres, de tot ceea ce înseamnă viața noastră până la urmă de zi cu zi, da? Pentru mulți dintre voi, dragii mei, ca și pentru mine de altfel, da, există acest stres care ne este dat în fiecare zi și semnalam asta într-un videoclip anterior, da, și anume că până la urmă este posibil ca chiar noi să fim responsabili de stresul pe care ni-l provocăm în timpul zilei. Dar, dragii mei, dragile mele, mai bine prefer să-mi provoc acest stres decât să fac ceea ce oamenii vor ca eu să fac, da? Pentru că de cele mai multe ori, dragii mei, faci aceste lucruri, da? Poate că și voi, sunt convinsă că și voi remarcați acest lucru. De multe ori vă dați peste cap să faceți oamenilor pe plac și niciodată nu este bine sau niciodată nu este suficient, da? Așadar, probabil că cea mai importantă lecție pe care o putem trage de aici este că cel mai bine este să-ți faci ție însuți sau ție însăți pe plac și să-i lași pe ceilalți cu ale lor, pentru că până la urmă fiecare este responsabil pentru viața lui și eu nu am venit aici pe pământ să salvez pe nimeni. Așa cum eu sunt responsabilă pentru viața mea și celălalt de lângă mine este responsabil pentru viața lui.
sau a ei și poate să facă la fel de bine cum fac și eu lucruri la fel de bune. Da? Așadar, dragul meu, draga mea, indiferent ce se întâmplă în jurul tău în aceste momente, indiferent de această perioadă de tranziție, indiferent de stresul care există, indiferent de ceea ce merge sau ceea ce nu merge în viața ta, da? Simt că tu, draga mea sau dragul meu, ai nevoie de o încurajare în acest moment și această încurajare am venit eu să ți-o aduc sau să ți-o amintesc, pentru că de fapt sunt sigură că și tu te încurajezi pe tine însuți sau pe tine însăți în fiecare moment al acestei zile și în fiecare moment al vieții tale, da? Și îți spui întotdeauna că va fi mai bine și că este bine să treci și prin aceste obstacole și prin aceste situații dificile din viața ta, pentru că totul va trece într-un final, da? Totul este menit să treacă. Bineînțeles, din acest punct de vedere putem să ne gândim întotdeauna la faptul că totul este trecător și din această perspectivă, dragii mei, putem să gestionăm mai bine situația în care ne aflăm. Da? Așadar, da, este adevărat, și lucrurile bune trec și lucrurile mai puțin bune, dar când suntem într-o situație dificilă, parcă este o ușurare să știi că acea situație dificilă va trece și ea. Da? Și într-un final, ce se va întâmpla? Se va întâmpla minunea, se va întâmpla răspunsul la rugăciunea pe care noi am lansat-o către univers, se va întâmpla răsplata pe care o vom primi din partea universului și din partea divinității pentru răbdarea de care am dat dovadă, pentru eforturile pe care le-am săvârșit și așa mai departe. Da? Așadar, dragii mei, dragile mele, nu capitulați, simțiți-vă în continuare la fel de puternice, așa cum și eu mă simt foarte puternică în fiecare zi. Da, o să destind puțin atmosfera acestui videoclip cu cum să zic, povestindu-vă un mic fapt real în legătură cu ceea ce se întâmplă în viața mea, pentru că vă spuneam, de câteva zile nu mai am odihnă de dimineață până seara, în sensul că nu că filmez videoclipuri și așa mai departe, pentru că asta o fac foarte puțin timp din ziua mea, dar în rest am și eu activitățile mele obișnuite, da, adică sunt prinsă în viața aceasta socială, la fel cum sunteți prinși cu toții și trebuie să duc la îndeplinire anumite sarcini, dar dincolo de toate acestea vreau să spun că ceea ce mi se întâmplă este amuzant, cum să zic, hilar, aș putea să spun, nu amuzant, în sensul că există acea cioară, spuneam, care croncăne și care urlă, aș putea să spun, deci o cioară care urlă de dimineață până seara, mă zăpăcește de cap și cred că pe toți vecinii mei îi zăpăcește de cap, astfel încât la un moment dat unul dintre vecinii mei a început să dea drumul la muzică foarte tare, astfel încât să nu mai aud acea cioară, cred. Sau nu știu, probabil pentru a-și distrage atenția de la ceea ce se întâmplă în realitatea sa. Da, croncăne de dimineață până seara. Și astăzi, dragii mei, dragile mele, am realizat în momentul în care am venit din oraș și, mă rog, cumpărasem niște alimente pentru noi și pentru toți cei ai casei, inclusiv pentru pisici și câine. Și pisicuțele care au fost gestante și au fătat la un moment dat, au născut, au fătat, mă rog. Cred că avem vreo 10 puiuți în pod. 10 puiuți de pisică, 9-10 pisici mici care s-au ridicat de prin mai când au fost născuți. Și aceste pisici, care sunt mamă și fiică, sunt cam sălbatice, dar, mă rog, s-au aciuat pe lângă casa noastră și n-am avut încotro, a trebuit să le hrănesc tot timpul și fac asta în continuare pentru că îmi sunt dragi. Mie îmi sunt dragi animalele, n-am ce să fac și nu mă pot poticni de nimic în a le îngriji, măcar cât de cât cu o mică atenție, dar pentru că nu fac mare lucru în a le îngriji, dar măcar asta pot să fac, să le arunc câte ceva de mâncare. Și ziceam, hrănind acele pisicuțe cu niște carne, mi-am dat seama că în momentul acela cioara a venit mai aproape de mine și a început să croncăne și mai tare. Și mi-am dat seama atunci, acea cioară mă urmărește oarecum de prin vecini, pentru că
și-a dat seama că eu hrănesc animalele acestea, pisicii și câinele din curte, și și-a dat seama că le hrănesc cu carne. Și atunci mi-am pus o întrebare: oare ciorile mănâncă carne? Cred că din cauza asta a devenit atât de agitată, pentru că știe că poate primi și, probabil că știe sau speră că poate primi și ea o bucată de carne. Nu știu, mă gândesc, nu știu, ciorile mănâncă carne, chiar sunt foarte curioasă, nu știu, n-am cercetat, nu m-am documentat. Dar probabil că mănâncă, cred că mănâncă mai multe. Da. Da, mi-am dat seama în acele momente că de asta croncănea această cioară și de asta croncănește și oarecum este supărată pe mine că nu-i acord aceeași atenție pe care o acord animăluțelor din curtea mea. Da, ce să spun. Cam asta se întâmplă, dragii mei, dragile mele, în legătură cu animalele de pe lângă mine. Și da, în general am o discuție așa între ghilimele cu animăluțele din jurul meu. Nu pot să spun că discut cu toate, dar discut cu toate între ghilimele, da. Nu, deci pot să spun chiar că le aud gândurile. Nu știu, părerile sunt împărțite când vine vorba de animăluțe, da. Părerea preoților și a religiei este una, că animalele nu sunt suflete și că sunt doar duhuri și așa mai departe și că trebuie tratate ca atare, adică oarecum distanțate de oameni. Dar pe de altă parte, dragii mei, dragile mele, eu nu pot să mă abțin și nu pot să nu recunosc faptul că de cele mai multe ori, animalele dovedesc și nu numai animalele, vietățile toate din jur dovedesc o stare de conștiință mult mai profundă decât a oamenilor. Da? Chiar asta pot să spun cu mâna pe inimă. Și eu nu încetez să mă minunez în fața lor și în momentul în care mă distrează faptul că le aud gândurile, sau mă rog, nu știu cum să explic acest lucru, pentru că se spune că animalele nu gândesc, da? Dar în fine, ceea ce aud eu când mă uit la ele și când încerc să comunic cu ele sunt niște gânduri, da? Care îmi vin din univers, să zicem că nu sunt gândurile lor, dar sunt probabil în legătură cu ele. Da, eu cred că sunt gândurile lor până la urmă. Hai să nu mai ocolim acest subiect până la final. Și da, îmi place să discut între ghilimele cu aceste animăluțe și de cele mai multe ori primesc cele mai strașnice și cele mai năstrușnice răspunsuri din partea lor, care mă uimesc și mă dau pe spate. Probabil că și multora dintre voi vi se întâmplă același lucru, mai ales acelor persoane care sunt foarte empatice în jur, foarte empatice în general cu ceea ce se întâmplă în jurul lor. Da, în legătură cu această calitate a unora dintre voi de a fi empatice, probabil că ați remarcat că de cele mai multe ori atrageți persoanele de vibrație foarte joasă în jurul vostru, da? Și de aici apare și frustrarea voastră, de aici apare și stresul vostru și așa mai departe, tocmai din cauza că vi se pare că sunteți neînțeleși, neînțelese și ați dori dintotdeauna să vă alăturați unor persoane care sunt mai înalte din punct de vedere conștient, mai conștiente, care sunt mai treze, ca să zic așa. Da, din păcate se pare că, într-adevăr, persoanele empatice, cum sunt și eu, atragem în jurul nostru aceste persoane narcisiste sau aceste persoane care vor să se bage în seamă, ca să zic așa, de multe ori, fără să aibă vreun motiv să o facă, vreun motiv plauzibil, da? Că au motivele ei, lor, probabil, să o facă. Da, probabil că se aude o ușă care se deschide. La camera în care filmez acest videoclip este băiețelul meu care încearcă să vadă cât mai am de vorbit, pentru că probabil vrea să vorbească el cât mai tare. Da, în ultima vreme a început să vorbească. Bineînțeles, nu vorbește clar, nu vorbește plauzibil, dar spune câteva cuvinte și încearcă și el să iasă la suprafață, încearcă să vorbească mai mult decât mama lui. Sau poate încearcă să-mi spună ceva, nu știu. Să mai aștepte câteva minuțele cât mai am de transmis acest mesaj. Așadar, spuneam, dragii mei, dragile mele, în legătură cu acest subiect, și anume, empații, într-adevăr, întotdeauna vor atrage aceste energii joase în jurul lor, așadar nu vă mai mirați de faptul că sunteți stresați tot timpul, de faptul că energia voastră scade sau
că sunteți consumați sau consumate și nu știți de ce sau pentru ce și, bineînțeles, vă macină aceste întrebări și vă mai întrebați câteodată și până când, Doamne, și de ce sunt eu făcut așa și să sufăr și să mă chinui în acest stres continuu și așa mai departe. Ei bine, dragii mei, dragii mele, să știți că nu sunteți singuri, nu sunteți singure, dar este bine să știți că la un moment dat va fi o lumină la capătul tunelului pe care voi îl traversați în aceste momente, da? Prin acest tunel traversez și eu în această perioadă, sunt alături de voi și apropo de chestiunea asta, astăzi am remarcat că aveam în căsuța poștală, în căsuța de e-mail-uri, da? Un e-mail pe care îl primisem de la cineva, nu contează, o persoană în care mi se adresa ceva de genul hai să ne ajutăm reciproc. Ei bine, dragul meu, da, pentru că am înțeles că ești bărbat, dacă îmi recepționezi acest mesaj în acest video, vreau să știi că rolul meu aici nu este să ajut pe nimeni de la 1 la 1, decât, bineînțeles, dacă primesc o recompensă pentru asta, pentru că timpul meu este limitat ca și timpul vostru și nu am nici timpul, nici energia necesară să-mi umplu, cum să zic, viața cu bătăile de cap sau cu necazurile altor oameni, da? Pentru că îmi sunt destule ale mele. Le am și eu suficiente pe ale mele și le duc destul de greu, adică nu cred că aș mai suporta să mai duc și greutățile altora. Așadar, da, dragii mei, dragele mele, schimb pe schimb, da, până la urmă, energie pentru energie, exact cum fac aceste etalări, da, pentru unii dintre dumneavoastră, o fac contra unei sume de bani pentru că aceste etalări au nevoie de atenția mea, au nevoie de energia mea pentru a le face și așa mai departe și este firesc să fie un schimb pe schimb, da? Altfel nu are rost, adică știți cum este, până la urmă totul costă în această lume și suntem cu toții limitați de acest schimb, da? Să nu-i spunem troc. Nu-i spunem troc, că nu este troc, este un schimb prin resurse financiare. Resurse financiare și resurse energetice. Da, cam asta am avut de transmis în legătură cu ceea ce mi se întâmplă mie în ultima perioadă. Da, important este să vă amintiți, dragii mei, dragele mele, și de această dată că sunteți niște învingători, că voi veți învinge și de această dată și că a sosit momentul poate să te feliciți, să te feliciți pentru că ai traversat încă o zi cu brio și pentru că ești o persoană puternică. Da? Ești o persoană puternică atâta timp cât ești în viață, îmi cer scuze că m-am bălbuit, atâta timp cât ești în viață, atâta timp cât ai o familie lângă tine sau chiar dacă ești singur, nu contează cum ești, da? Până la urmă. Atâta timp cât ești tu cu sinele tău superior, tu cu Dumnezeul tău, tu cu prietenii tăi, tu cu familia ta, nu contează cu cine ești, important este să fii în pace, să fii în echilibru și să nu uiți că ești iubit, dragul meu, draga mea, că ești iubit sau iubită, ești prețuit, prețuită și chiar dacă noi uităm asta din când în când, da, este bine să ne amintim măcar la sfârșitul fiecărei zile că suntem prețuiți și că suntem extrem, extrem, extrem de iubiți de către divinitatea însăși, da? Și tot aceeași divinitate, dragii mei, dragele mele, vă va, cum să zic, vă va răsplăti, da, pentru toată răbdarea voastră, pentru toate eforturile pe care voi le faceți zi de zi pentru a rezista, pentru a face lucrurile pe care le faceți cu atâta sârg, da? Și să nu uitați cât de importanți sunteți, pentru că sunteți foarte importanți și importante la rândul vostru, da? Așadar, indiferent ce se întâmplă în jurul tău și indiferent ce impact au aceste lucruri care se desfășoară în aceste momente în realitatea ta, dragul meu sau draga mea, să știi că nu ești tu vinovat de ceea ce se întâmplă în jurul tău, da? Cu toate că se zice că avem o anumită responsabilitate în legătură cu realitatea noastră, da, poate că avem într-o anumită măsură în legătură cu evenimentele care ni se întâmplă, dar pe de altă parte lucrurile ne cam scapă de sub control de multe ori și nu putem să spunem că
din cauza noastră se întâmplă totul în această lume. Adică nici chiar așa. Nu știu. Eu așa zic. Da, dragii mei, dragele mele, cam acesta a fost videoclipul meu de astăzi sau de astă seară, pentru că este seară în momentul în care filmez. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție, vă mulțumesc pentru vizionare și vă urez în continuare o săptămână cât mai bună, cât mai liniștită și să aveți parte și de partea bună a lucrurilor, să vedeți și partea bună a lucrurilor și partea plină a paharului. Da? Asta este ceea ce vă doresc eu. Vă pup și vă iubesc. Pa, pa!